A început etapa a doua de vaccinare anti-COVID-19 și odată cu ea s-au deschis și centrele din toată țara unde grupurile țintă urmează să se imunizeze. Deși în România ar fi trebuit să fie deja funcționale 4 astfel de centre, doar unul a fost deschis astăzi, întârzieri de acest gen fiind semnalate în toată țara, fie din cauza procedurilor de achiziție, fie a unor norme metodologice nedefinite sau din varii alte motive. Primii romașcani din grupurile țintă cuprinse în cea de-a doua etapă de vaccinare anti-COVID-19 au ajuns la centrul situat pe strada Ștefan cel Mare, la numărul 268, în incinta colegiului tehnic Miron Costin, corpul A, clădire Cămin-internat. V-ați vaccinat? Da. Și aveți încredere în vaccin? Da. Și aveți încredere în acest vaccin? Da, bineînțeles, dar după ce am încredere? După proști? Nu trebuie să mă ia după deștepți. Să am încredere, după ce să mă ia? Cei care știu să, care au învățat, care știu să facă medicină, nu... Aici este triajul medical, doamna doctor face triajul tuturor pacienților care s-au programat în prealabil pe platforma de vaccinări. Dacă dumneiei este, le dă acordul, mai departe se merge în camera de vaccinare. Aici este camera de vaccinare. Pacientul este, bineînțeles, așezat pe scaun și după ce aplicăm toată procedura, îi se injectează pacientul intramuscular în deltoid vaccinul anticovid. De aici, pacientul este condus mai departe în sala post-vaccinare, unde rămâne timp de 15 minute și este monitorizat toate cele 15 minute. Apoi primește adeverința de pacient vaccinat. Apăsați, fără să lăsați. Aici este ora la care ați fost vaccinat, încă 15 minute la camera de post-vaccinare. Sperăm să fie o colaborare fructuoasă și să reușim să vaccinăm toată populația rondată centrului. 107 persoane s-au programat pentru vaccinare astăzi la centrul de la Colegiul Tehnic Miron Costin. Personalul medical angajat de administrația publică locală va fi plătit conform normelor tot de primărie. În cazul personalului detașat, acesta va fi plătit cu bani de la guvern. Pentru prima zi a activității de la centrul de vaccinare din Roman au fost înscrise 107 persoane. Aici funcționează în momentul de față 4 asistenți, 2 medici și 2 registratori care asigură activitatea și circuitele conform protocolului stabilit. Pentru aceste centre, în momentul de față, se asigură paza cu ajutorul angajaților de la grupul, de la Colegiul Tehnic Miron Costin și astfel noi reușim să putem funcționa corespunzător. Plata personalului angajat pentru aceste centre este asigurat pentru cei externi prin sume de la Guvernul României, pentru cei care sunt în cadrul primăriei din bugetul primăriei, ei fiind doar transferați de la actualul loc de muncă. Situația prezentărilor la centrul de vaccinare în prima zi de funcționare nu este deocamdată definită, unele persoane fiind trecute într-un registru din cauza căderilor sistemului informatic. Pe 15 ianuarie, guvernul a adoptat ordonanța de urgență privind unele măsuri pentru recrutarea și plata personalului implicat în procesul de vaccinare împotriva COVID-19 și stabilirea unor măsuri în domeniul sănătății. Astfel, urmează ca un medic care își desfășoară activitatea în cadrul unui centru de vaccinare anti-COVID-19 să fie plătit cu 90 de lei pe oră, un asistent medical cu 45 de lei pe oră, iar un registrator cu 20 de lei pe oră, sumele fiind brute, conform unui comunicat emis de Ministerul Sănătății.